toată lumea! Bine v-am găsit la un episod. Astăzi ne vom juca lider.io și e primul episod. Vreau să facem o serie cu acest joculeț. Dacă o să vă placă, vom mai face episoade. Vreau să strângem la acest episod 20 de like-uri. E de ajuns. Pentru mine e de ajuns. Da. Și hai să dăm primul meci. Ia uite, să vezi cum vine ăsta după mine să se omoare. Uite, uite, uite ce mâncare am luat eu. Uite. Ia uite, deja am crescut. Ia uite, pe unul îl cheamă Boa. E Boa. Unul e Boa. Da? Nu știu ce să mai spun, am mai postat de mult. Deci, mereu când mă joc, trebuie mereu să vină toți după mine, că vor să îi încercuiesc să mă moare ei, că cred că sunt așa mai prostănacă, dar nu, eu sunt bună la jocul ăsta. Ia uite, am văzut unul mare. Vreau. Oh, nu. Vă rog eu ăștia de pe YouTube să nu-mi luați bani. Uite, am pus și pauză la reclamă și am dat repede exit. Vă rog să nu-mi luați bani. Ia uite, mâncare. O să vă fac o recepție, vă dau 1000 de sute de... Vă rog, vă dau 100 de lei. Dar nu-mi luați bani de pe cat, că după se supără mama. Ce era să mor? Credeam că e pielea. Nu pot să-l încercuiesc. Lasă-mă să te încercuiesc. Oleu, mama, am trecut prin el și nu mi-a dat. Acum mi-a dat. Nu, doi. Așa. Telefonul meu are multe reclame, n-am ce să vă fac. Am Huawei, are multe reclame. Un șarpe mai mare nu găsim? Ei, tu mănânci din mâncarea mea. Mai dați mâncare. Tu dă mâncare, hoc, nu mă duc nu așa mică. Vreau să intru în fața lui. Nu, așa. Ok. Cred că o să-mi schimb și eu skin-ul. Hai să vedem. Tu mi-ai mâncat din mâncare, trece aici. Tu, mamă, am intrat în fața lui și l-am mâncat. Ce tare. Tu, vino aici. Mi s-a dus caracterul. Deci, hai să vă spun ce mi s-a întâmplat. N-am dat nimic. Mi-a pus direct. Mi-a dat șarpele în față. Nu mai puteam să-l controlez efectiv. Nu vreau de tine, nu vreau de tine. Vreau din ăștia mai mari. Te vreau pe tine. Unde ești?
He. Merg drept. Uite asta. Sacrifică-te pe... Da. Nu? Nu te las. Da. Cam asta a fost episodul. Astăzi vă promit că voi posta mai multe videoclipuri. Ok? Bine? Pa, nu uitați să dați un like, un subscribe și să vă abonați. Da. Pa. Hei tu.